Regele Pădurii. Legenda albei ca zăpada. Înălțimea voastră, albă ca zăpada, a fost văzută în oraș. Albă ca zăpada? Oh. De ce v-ați oprit din mâncat? Nu s-a întâmplat nimic, savurați-vă cina în continuare. Ce-i cu larma asta? Oglindă magică, îți poruncesc să-mi răspunzi imediat. Albă ca zăpada, e vie? Nu-mi răspunde. Asta înseamnă că albă ca zăpada e vie. Trebuie să o găsesc și să o prind imediat. Gărzi, veniți la mine! De data asta nu mi mai scapă. Samson, ne ajung din urmă, trebuie să ne grăbim. Veniți după mine! Repede! Săriți! Oglindă, oglinjoară, cine-i cea mai frumoasă din țară? Albă ca zăpada, maestate. Albă ca zăpada e cea mai frumoasă. Ai avut noroc. Ai avut mare noroc. Dar norocul o să ți se termine, iar atunci eu o să te prind și o să te elimin. Albă ca zăpada. Samson, acum că o avem pe albă ca zăpada, ne duce înapoi în căsuța noastră? Nu, e prea periculos. Dacă am luat-o încolo, am putea da de soldații reginei. Ce e de făcut atunci? Deocamdată să ne ascundem aici. Căluțule! Ne oprim aici. Da, mă simt grozav. Să coborâm. Da. Oh, nu, stați așa. Ar fi bine să nu vă expuneți prea mult. Ai dreptate. Să ne ascundem iar sub paie? Să mă gândesc. Ce-ar fi să încercați asta? Poftim. Cine stă deasupra? Chiar trebuie să întrebi? Dă-mi-o. Ești gata, pădurarule? Ce-i aia? Semăn cu un om. Nu-i deloc rău. Dar cum? Chiar nu înțelegi?
privește. Foarte isteț. Știu că ți-e greu, dar te descurci, pădurarule. Da, dar să nu umbli prea mult. Scuze, ce spuneai? Pădurarule, se aud niște copii? Nu e deloc distractiv. Să mergem să-i vedem. Nu, pădurarule, ai grijă. Nu-ți face grijă, îți povestesc eu ce văd. Să vedem. Sunt niște copii din rasa umană, cred. Nu arată prea diferiți de noi. Or fi niște obrăznicători micuțe. Cu ei e o femeie de vârstă mijlocie cu părul șaten. Oh? Pare foarte drăguță, are o rochie roșie, iar ochii ei sunt... ochii ei sunt... Mulțumesc, Molly. O panglica e perfectă pentru florile astea. E ziua ta, albă ca zăpada. Trebuie să fii cea mai elegantă de la petrecere. Molly, ești mai încântată decât mine de petrecere. Apropo, noua ta rochie e gata. Ce-ar fi să aruncăm o privire? Foarte bine, copii. Ajungem imediat. Ce s-a întâmplat, albă ca zăpada? Molly. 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 Mi-a fost dor de tine, Molly. Scuze, domnișoară, ești prietenă cu Molly? Da, suntem prietene vechi. Nu-i așa, Molly? Vocea asta o recunosc. Molly, nu mă vezi? Prințesă! Da, am așteptat atât de mult clipa asta. Și eu te-am găsit în sfârșit. Voi sunteți piticii din pădure. Ne pare bine. Te rog, nu spune nimănui despre ei. Da, vă rugăm. Când lucram la castel, eram singura slujnică ce putea păstra un secret. Voiosule, manierele. Bună, eu sunt voiosul. Așa știi să te prezinți? Nu era nevoie să mă lovești. E spre binele tău. Prințesă, trebuie să-mi cer iertare. M-au forțat să abandonez castelul, dar nu te-am uitat niciodată. Am încercat să mă întorc, dar pentru ochii mei acest drum a fost prea nevoios. Nu trebuie să-ți cer iertare, Molly, dar mi-ai putea povesti ce ți s-a întâmplat în castel? Sigur că da. E o poveste lungă. Scuzați-mă. Rămâneți aici, e târziu. Da, doamnă. Voi pregăti cina. Da! Nu va dura mult. Te ajut și eu. Prințesă? Te rog, lasă-mă. În căsuța piticilor am învățat să gătesc. Să fiu sincer, mai ai multe de învățat. Oh, voiosule, taci! Molly! Atenție, vine cineva. Molly! Molly! Ce s-a întâmplat, Mateo? Ți-am spus să te duci să cânti în cor. Dar n-am ureche muzicală, doamna Bauer. Doamna Bauer, iarăși? Da, a luat-o razna rău de tot. Are o criză de nervi. La Andy a urlat. Ipurile cântă prea tare. Înțeleg ce s-a întâmplat. Vin imediat. Grăbește-te, te rog. Ce s-a întâmplat, Molly? Doamna Bauer îmi dă multe bătăi de cap. Mă întorc imediat.
Vreau să vin cu tine. Nu e nevoie, durează doar o clipă. Aceeași poveste peste tot. Ce vrei să spui? Peste tot există oameni răi. Ar trebui să vedem cine e. Bună idee. Ce faci? Ți-am spus de atâtea ori să nu te mai bagi în educația copiilor. Eu doar le spun povești și cânt cu ei. Nu înțeleg de ce e asta o problemă. Regina le-a interzis copiilor să se distreze. Înțeleg. Cum poți să cânți astfel de cântece acum? Ai uitat că Albă ca Zăpada e grav bolnavă? Nu e adevărat, se simte perfect. Joaca și învățatul sunt foarte importante pentru copii. Oh, ce egoistă ești! Vrei ca toți locuitorii din sătucul nostru să fie pedepsiți din cauza ta? Eu voiam doar... Ai noroc că sunt o prietenă apropiată a reginei. Ar trebui să fii recunoscătoare. Prietena a reginei? A înălțimii sale, te rog! Cum ai ajuns la o asemenea onoare? Oh, nu știai? Eu am locuit la castel. Poftim? Albă ca Zăpada, o cunoști? Nu. Ce-ar fi să-mi spui cum e regina pe care pretinzi că o cunoști? O, scumpa mea, e foarte drăguță și bună la inimă. Atunci cum poate să le interzică celor mici să se joace? Nu știu. Dă-mi voie să-ți dau un sfat gratuit. Fac asta spre binele tău. Vezi-ți de treaba ta. Ești o vrăjitoare! Ești o vrăjitoare! Ce femeie respingătoare! Bună ziua, Molly! Oh, vrei să ieși undeva? Da, vreau, mă grăbesc pentru că nu-mi place să întârzi. Prințesă, asta e broșa mea preferată, ce amintești? Mi-o amintesc bine. Poftim, e un dar pentru tine, Molly. Prințesă, e cel mai frumos cadou pe care l-am primit vreodată. Bijuteria e la fel de frumoasă ca tine. Oh, mă bucur că ai păstrat-o, Molly. Te iubesc. Ești ca o a doua mamă pentru mine. Bună, Albă ca Zăpada! Bună dimineața, Mateo. Bună, Mateo. Vii și azi cu noi, nu-i așa, Albă ca Zăpada? Da. Wow! Atunci să ne grăbim, hai! Mateo, ia-o mai încetișor. Ai grijă, te rog. Hai, grăbește-te! Vine, Mateo, vin. Mateo umblă de colo-colo de parcă ar fi prieten de o viață cu Albă ca Zăpada. Seamănă cu tine, să știi. Cum? Te-ai țăcănit? Seamănă cu mine? Ce vrei să spui? Nimic. Eu și Mateo nu avem nimic în comun. Ba aveți? Ba, n-avem. Mateo nu-i decât un plângăcios. Se aude un zgomot din casă. Ne-am agitat degeaba, nu era decât un copil. Poate că încerca să o găsească pe Molly. Poftim, Albă ca Zăpada, ți-am adus niște flori. Le-am cules eu însămi. Ce drăguță ești, sunt frumoase. Am văzut că ești tristă, sper să te înveselească. Miros minunat. Mulțumesc, Molly. Având în vedere că sunt minunate, nu pot să fiu decât deosebit de fericită. Ce bine! Oh, nu! Iarăși, Ralph, ce copil năzdrăvan! Ce s-a întâmplat, doamnă Bauer? Ce este? Ei, haide, puișor, e în ordine acum. Nu mai plânge. Ralph nu e cu minte, mi-a făcut rău.
Spune-mi, Ralph a fost dintotdeauna un copil problemă? Nu s-a purtat prea frumos de când a venit aici. Ralph e la o vârstă critică. N-are nicio legătură cu vârsta lui. E un băiat foarte rău, fără speranță. Un măr putrezit strică tot coșul de fructe. Dar a fost un timp când nu era așa, nu? Așa e, a fost un băiețel tare cu minte. Și ce s-a întâmplat? De ce s-a schimbat așa? Ți-am mai spus, e în natura lui să fie rău. Și cu asta basta. Oh. Oh. Ai văzut ce le-am făcut vacilor? A fost o farsă grozavă, Ralphie. Ralph, de ce trebuie să creezi atâtea probleme? Tu cine ești, fratele lui Ralph? Nu-i treaba ta, lasă-ne în pace. Cine este băiatul ăla? Ce nepoliticos e? De-aș avea niște pâine de casă de-a mâncăciosului. Mă întreb ce fac șeful și ceilalți. Cred că se întreabă ce se petrece cu noi. Bună, am venit! Hei, a venit Albă ca zăpada! Ești sigură că trebuie să pleci iar? Abia ai ajuns acasă, Albă ca zăpada. Spre deosebire de tine, am multe de făcut, voiosule, inclusiv să spăl rufele. Da, în afară de treburile casnice, trebuie să ai grijă și de copii, biata de tine. Mulțumesc că-ți faci griji, dar sunt bine. Pe curând! Când Albă ca zăpada zâmbește, farmecul ei e irezistibil. Nu greșești, voiosule. A fost grozav. Ralph mi-a spus că te numește Albă ca zăpada, dar nu ți se potrivește. Poftim? Să fiu sincer, cred că ți s-ar potrivi mai bine nas cu bule. Ce zici de asta? Nu-ți place? O să inventez altul. Trebuie să spun, ești mult mai frumușică așa. Pentru informația ta mă numesc Albă ca zăpada. Zău așa, n-ai deloc simțul umorului. Dacă ești atât de crud, cu asta te alegi. Cum te numești? Prietenii mei îmi spun Jack. Și dacă îți vei juca bine cărțile, o să-ți spun Albă ca zăpada. Ce individ ciudat. Poftim. Nu vă fie rușine, știu că vă e foame. Mâncați cât vreți, fără jenă. Albă ca zăpada, voiam să te întreb despre băiatul ăla. Te referi la Jack? Da, când te tachina și îți vorbea urât. De ce nu l-ai pus imediat la punct? E ușor de spus, dar n-aveam nici cea mai mică idee ce să-i spun. Ești prea drăguță, Albă ca zăpada. Data viitoare, când o să te tachineze, îi voi da năzdrăvanului o lecție de neuitat. Pot face asta, nu-i așa, Samson? Eu cred că da. Scuzați-mă, mi-a văzut cineva broșa? Care broșă, Molly? Cea pe care mi-ai dat-o tu, despre care vorbeam dimineață. Da, când Mateo a venit după noi, am pus-o aici, apoi am plecat împreună. Nu știu unde este. Nu-i nimic, cred că am scăpat-o undeva. Nici măcar nu știu cum arată. Arată ca una dintre cele mai frumoase flori din lume. Degeaba, nu o văd nicăieri. Ei, ar fi mare păcat să o fi pierdut. Țin foarte mult la broșa aia. Sunt cea mai fericită de dacă din lume, acum că s-a întors Albă ca zăpada. Molly. Dacă a furat-o puștiul ăla. Cum? La cine te referi? Copilul pe care l-am văzut în casă dimineață. Păi cine altcineva? El e hoțul. Cred că ai dreptate.
Sunt absolut sigur că el a furat-o. Crezi că hoțul e unul din copiii din sat? Sunt convins, Albă ca zăpada. Oh, bună, bătăușule! Lasă-mă în pace, cap sec ce ești. Cui spui tu cap sec? Gata, mi-a ajuns. Nu te mai certa cu el de parcă ar fi adult. Dacă mă gândesc mai bine, nu-mi pun eu mintea cu un copil. Un copil? Ce tot îndrugi acolo? Și tu ești copil. Tu și Mateo aveți foarte multe în comun. Oh, nu-mi spune că și tu ai părerea asta. Ralph e hoțul. Nu mă îndoiesc. Ralph e obrăznicuț, dar nu e un hoț. Eu una n-aș fi prea sigură de asta. Copiii ca el nu se dau înapoi de la furat. Pentru ei furtul e doar o joacă. Eu n-am încredere în el. Ce e de făcut, Molly? Nu știu. Trebuie pedepsit aspru și obligat să returneze broșa. Bietul de el e doar un copil confuz. Să nu-ți pară rău de el. Trebuie să-i învățăm pe copii să facă diferența între bine și rău. E mai bine să fim stricți decât indulgenți. Copiii sunt ca animalele, folosesc instinctul, nu creierul. Bătaia e ruptă din rai. Molly, am o idee foarte bună. Lasă totul în seama mea. Prințesa? Mai să fie, pe cine avem noi aici? Ce neatent ești! Iar ți-ai rupt haina! Acum trebuie să ți-o cos! Ce mai aștepți? De ce nu te schimbi niciodată? Mereu porți aceleași haine! Sunt mulțumit de hainele mele. Nu te mai smiorcă, întoarce-te la mine! Vezi cu ce te alegi dacă ești amabil? Molly, îl cunoști pe Jack care tot umblă pe aici? Da, îl știu pe Jack, e fiul guvernatorului. Poftim? Nu e întru totul adevărat. Nu e fiul lui natural. Doamna Bauer are dreptate. În urmă cu câțiva ani, într-o expediție de vânătoare, guvernatorul a găsit un copil abandonat în pădure. Fiind un om generos, cu inimă bună, a luat bebelușul și l-a crescut ca pe propriul său copil. Pot să te întreb ceva? Sigur. Nu știu exact cum să-mi formulez întrebarea, dar mă tot întreb. De ce o tratezi pe Albă ca zăpada cu mai multă grijă decât pe ceilalți? Ei bine, s-a făcut târziu. Trebuie să plec. La revedere! Am spus ceva ne la locul lui? De ce pleacă așa zorită? Nu știu. Dacă m-aș duce la guvernator, l-aș găsi pe Jack. Trebuie să spun, ești mult mai frumușică așa. Dacă o să dau iar de el, precis o să mă tachineze. Am o idee. Vreau să învăț să contracarez. Învață-mă. Nu știu ce să zic, Albă ca zăpada, tu ești prea drăguță. Greșești amarnic, voiosule. Sunt la fel de isteață ca alții. Pot face asta. Dă-mi voie să ghicesc. Prin alții înțelegi Jack, nu-i așa? Da, ai dreptate. În cazul ăsta o să te ajut. Mulțumesc frumos. Ce să spun dacă mă iau la ceartă cu cineva care mă insultă? Ai putea spune cap sec ce ești, bătăușule, sau vai de tine. Cap sec. Ești un nătărău. Va dura puțin. Asta e casa lui Jack. Salut, nascubule! Mă căutai cumva, drăguțico? Jack, nu chiar. Ți-am mai spus că nu mă numesc Nascubule, ci Albă ca zăpada. Dacă așa vrei să joci, ne vedem mai târziu. Așteaptă! Recunosc! Am venit să te văd! Și de ce n-ai recunoscut de la bun început? Ralph?
Nu pot să cred. Nu te mint, e un lucru important. Toată lumea știe că ești prieten cu el. N-ați putea discuta puțin? Hei, ia stai puțin. A? Vorbești despre prietenul meu. Te comporți de parcă ai fi sigură de vinovăția lui. N-am spus asta. Presupun că n-ai nicio dovadă, nu-i așa? La ce dovadă te referi? De exemplu, ai vreun martor? Da, am drept martor un prieten foarte drag mie. N-am încredere în el. Nu știu de ce spui asta. Voiosul spune întotdeauna adevărul. Nu-mi pasă de ce spune prietenul tău, voiosul. Ralph e prietenul meu, nu e hoț și cu asta basta. Poate că ai dreptate în privința lui Ralph. Nu-l cunosc atât de bine ca tine, dar multă lume s-a plâns de comportamentul lui imposibil din ultimul timp. Probabil, dar voi nu știți prin ce trece Ralph. Poftim? Ralph și părinții lui tocmai s-au mutat aici. Nu are mulți prieteni. Se comportă așa doar ca să atragă atenția. Micuțul ăla are o inimă de aur. E un copil bun. Înțeleg, dar tot cred ce mi-a spus voiosul despre Ralph. Tu chiar ești încăpățânată, nu-i așa? Nu cred că sunt irațională. Tu ai încredere în Ralph, iar eu în voiosul. Tu n-ai creier? De ce nu gândești singură? Îi lași pe alții să gândească în locul tău. Ce tot încerci să-mi spui? Că trebuie să gândești singură. Chiar n-ai creier deloc, nu-i așa? Cum îndrăznești? Nu ești decât un cap sec de care întâlnești pe la toate colțurile, să știi! Te-am supărat cumva? Ești sigură că ai pus broșa aici? Da, acolo am pus-o. Îți amintești cumva dacă fereastra a rămas deschisă? Wow, să ne grăbim, hai! Mateo, nu fugi! Știu că fereastra e deschisă. Da, îmi amintesc că era deschisă. Jack, stai, unde te duci? Până acum nu m-am gândit la asta, dar Jack și Albă ca Zăpada fac un cuplu frumos. Un rival al lui Richard? Ce tot îndrugi acolo? Jack e nepoliticos, respingător, nu poate concura cu un bărbat adevărat ca Richard. La ce te gândești, Jack? Ce vrei să... O văd! Uite-o! Am avut dreptate. Nu cumva asta căutai? Pare a fi o broșă. Da, asta e broșa. Vezi? Nu Ralph a furat-o, ci o pasăre amărâtă. Dacă nu Ralph, atunci cine? Așadar, corbul ăsta a furat-o. De unde ai știut asta? O chestie de bază. Corbilor le plac chestiile lucitoare. Și de asta ai încercat adineauri să asculți cântecul păsărilor, nu-i așa? Hei, știi ceva, nascubule? Încep să înțelegi. În cazul ăsta îți datorez scuze și recunoștință. Nu-ți face griji, mi-a făcut plăcere să te ajut. Bine că am fost prin preajmă, altminteri misterul nu s-ar fi deslușit niciodată. Dar ce s-a întâmplat? Niciodată nu știu ce replică să-ți dau. Nu contează, o să-l rog pe voiosul să mă învețe să mă cert cu tine. Ești cea mai ciudată fată pe care am întâlnit-o. Îmi pare rău, Albă ca Zăpada, nu pot face asta. Voiosule, de ce nu vrea să mă învețe să mă cert?
Oh. Totul e pregătit. După ce voi bea poțiunea asta puternică, voi rămâne frumoasă și tânără. Dar pentru cât timp? Asta e problema. Spune-mi, oglindă fermecată, cum arăt? La fel de frumoasă ca până acum? Nu te baza pe imaginea pe care o reflectă oglinda. Eu pot să spun doar adevărul. Ai uitat, regina mea? N-am uitat nimic. Poți să-mi arăți adevărata față. Nu pot să ies din castel. Trebuie să invoc spiritele neliniștite din lumea asta și să le folosesc în demersul meu. Aquenam, aquelit, aquelag. Aquenam, aquelit, aquelag. Aquenam, aquelit, aquelag. Aquenam, aquelit, aquelag. Am simțit fiori reci pe spate. Oare de ce? Mi-e foarte cald. Cred că prezența ta e de vină albă ca zăpada. Apropierea ta mă tulbură. Jack, ce s-a întâmplat? Și tu suferi de insomnii? Da, și tu? Păi, puțin. Mă uitam la lună, dar... Ce frumos, luna plină! Da, e plină. De ce nu poți să dormi albă ca zăpada? Unde ți-e gândul? Nu mi-amintesc. Nu-i de mirare că nu pot dormi. Mă gândeam la Milarca. Am vrut să te întreb o grămadă de lucruri. Ce s-a întâmplat, albă ca zăpada? Ce vrei să afli? Povestește-mi despre mama. Tot ce știi despre ea, te rog. Vrei să afli vești despre regina Cristal? Haide, Milarca, spune-mi tot ce știi. Știu doar că oglinda ne-a schimbat soarta. Oglinda deține cheia tuturor întrebărilor tale. Oglinda? Cum așa? Totul a început în urmă cu 20 de ani. Îmi amintesc de parcă s-a întâmplat ieri. Oh, ești frumoasă, scumpa mea. Azi împlinești 12 ani și devii o fată responsabilă. Înțeleg, bunico. Mă voi conforma. Fata asta va deveni întruparea calităților pe care trebuie să le aibă o regină. Bunico, sunt aici. Draga mea, Cristal, ți-am adus niște flori să ți le pui în păr. Oh, ce frumoase sunt! Madame Helen nu suporta ideea îmbătrânirii. Drept urmare, căuta să pună stăpânire pe trupul lui Cristal.
Dar cum a reușit asta? Madame Helen e o ființă malefică, nemuritoare. L-a întemnițat pe Firicel în oglindă. Îl ține acolo ca să-și păstreze puterea. Nu știu dacă și când va fi eliberat. Abracadabra, fie ca eu să am frumusețe veșnică. Abracadabra, fie ca eu să am frumusețe veșnică. Abracadabra, fie ca eu să am frumusețe veșnică. Din clipa aceea, Cristal a devenit crudă, gata să facă orice pentru a pune mâna pe ce voia. Doamne, e incredibil! Folosind aceeași metodă, regina Cearea încearcă acum să-ți fure trupul. Pot să fac ceva pentru a opri? Îmi pare rău, Albă ca Zăpada. Nu te pot ajuta. Oh. Chiar dacă eu nu pot să fac nimic, sunt șanse ca prietenul meu Firicel să te poată ajuta. Trebuie să mă întorc la castel, dar n-ar fi indicat până nu se întoarce Richard. Un înțelept ne-a spus odată că dacă inimile noastre sunt unite, nimic nu ne va putea răni în lumea asta. Cuvintele lui m-au pus mereu pe gânduri, dar acum le cred. Cuvintele astea mari te-ar putea ajuta mult, Albă ca Zăpada, dar nu trebuie să uiți că doar o persoană specială te va ajuta. Grozav! Richard, te rog, întoarce-te curând. Tu cine ești? Ha? Iată că vine! S-a întors! Albă ca Zăpada! Oh, bună dimineața, voiosule! Unde ai fost, mă rog? Ai plecat de mult timp, Albă ca Zăpada. Îmi pare rău, am vrut să mă întorc de vreme, dar am zăbovit. Știi că noi avem încredere în tine, doar că ne-am făcut griji. Contează că te-ai întors teafără. Toată lumea din jur mă critică. Eu chiar m-am specializat în asta. Apropo, Albă ca Zăpada, aș vrea să discut puțin cu tine dacă nu te superi. Nici de cum, spune. Nu, după micul dejun. Acum trebuie să mănânci. Hai, vino, haide. Voiosule! Imposibil! De ce? Tocmai i-ai spus Albei ca Zăpada că oglinda e soluția. Nu trebuie decât să o aduc aici și totul se va rezolva, nu-i așa? Înțelege că nu e atât de ușor. Milarca, n-ar trebui să mă subestimezi. Simt fiorii reci pe șira spinării. Pot face asta, simt! Mi-e în sânge. Dacă vei da greș, viețile noastre vor fi în pericol. Nu, Jack, e prea riscant. Păstrează secretul. Nu vreau să afle Albă ca Zăpada să-și facă griji. La revedere. Nu, Jack, stai! Așa cum am spus, nu vreau ca Albă ca Zăpada să-și facă griji. Secretul ăsta e numai între tine și mine, bine? Îmi explici, te rog, ce vrei să spui prin ziua baloanelor? Da, iată cum stau lucrurile. Intri într-un balon de aer și te distrezi sărind. E o sărbătoare pe care o avem o dată pe an. Dar cum vom reuși să intrăm în baloanele de aer? Privește-mă! Pare distractiv, voiosule. Așa și e. Hai, Albă ca Zăpada, încearcă și tu. Da, acum. 1, 2. Ești de
dori să pot călători doar cu balonul. Ce părere ai, Albă ca zăpada? E distractiv, nu-i așa? Trebuie să ajungem în vârful dealului de acolo. Da, cu cât te apropii mai mult de deal, cu atât mai plin de fericire îți va fi anul. Fericire? Da, așa spune legenda. E greu să ajungi în vârful dealului. Dacă va ajunge acolo, va fi un miracol. Bine, sunt gata de provocare, să încercăm! Voiosule! Nu-ți face griji. Albă ca zăpada, dacă o să cazi, nu-ți face probleme, nu o să te lovești, nu-ți face griji pentru mine. Ne vedem mai târziu. Nu te îngrijora. Voiosul are dreptate. Nimeni nu pățește nimic azi. Slavă cerului! Păcat că Jack nu a vrut să ne însoțească. Lasă-l pe Jack, Albă ca zăpada. Când l-am invitat a spus că nu-i interesat. Nu știe ce pierde. A spus că preferă să se plimbe prin pădure decât să zboare într-un balon. Ieri mi-a părut foarte îngrijorat. Mă întreb ce-o fi pățit. Da, îmi stă bine cu culoarea asta. Înălțimea voastră, am adus prânzul. Bine, lasă-l acolo. Liliac nătâng. Așa o să-ți ții pliscul o vreme. Să revenim la oile mele. Legenda spune că în oglindă e întemnițat un spirit. Alo? Ești acolo? Mă auzi? Alo? Mă auzi? Sper că vorbesc cu oglinda potrivită. Hei, oglindo, ce s-a întâmplat? Cu tine vorbesc. Oh! Nu trebuie să rămâi aici. Trebuie să știu, ești spiritul din oglindă? Regina se apropie. Pleacă, fugi! Grăbește-te, fugi! Nu mai ai timp. Ai venit. Spune-mi cine ești. Dar tu cine ești? Nu-mi pot mișca piciorul. Acum îmi amintesc cine ești. Tu ești Jack. Dacă nu mă înșel, ești una dintre făpturile pădurii. E cam ciudat. Am senzația că nu ești om. Înseamnă că ești de-ai noștri. Nu te mai apropia, femeie rea! Crezi că sunt rea? Ai grijă, Albă ca zăpada! Scuze, mâncăciosule! Mersi mult, pădurarule! Cu plăcere! Ajutați-mă! Va trebui să te descurci singur. Atunci n-ai să mai primești tu pâine de casă. Ce vrei să faci? Mă șantajezi? În curând o să ajungem. Am parcurs deja jumătate din drum. Să mergem. Linia de finish e aproape. Unde sunt? În sfârșit văd că te-ai trezit. Ce crezi că faci? Dăm drumul imediat! Avem treburi importante. În primul rând va trebui să-ți dezvălui adevărata identitate.
Adevărata identitate? Ce vrei să spui? Nu ești un băiat obișnuit. Ești fiul unei ființe neomenești. Ești cea mai țăcănită femeie din toată lumea asta. Nerodule, te-ai îndrăgostit de albă ca zăpada, dar poate exista o iubire între o fată și o ființă neomenească? Ce vrei să spui? De ce pretinzi că n-aș fi om? Tocmai ai răspuns la vraja pe care am trimis-o. Ce vrajă? Prin vrăjitorie am trezit spiritele adormite ale pădurii. Nu e o coincidență că ai venit aici. Te-ai țignit. Serios, ai simțit fiorii reci, ceva ce n-ai mai simțit niciodată până acum. Imposibil. E inutil să negi. Îți voi arăta acum dovada. Ascultă-mi cuvintele cu atenție, doar atât trebuie să faci. Vei înțelege în cele din urmă. Nu-mi pasă ce spui. Sunt o ființă omenească. Sunt om! Sunt om! Aquenam, Aquelit, Aquelag, spirite ale acestei lumi. Sunt om, nu-mi pasă de vrăjile tale. Aquenam, Aquelit, Aquelag, spirite ale acestei lumi, treziți-vă. Aquenam, Aquelit, Aquelag, spirite ale acestei lumi, treziți-vă. Dă-mi drumul, încetează. Aquenam, Aquelit, Aquelag, spirite ale acestei lumi, treziți-vă. Albă ca zăpada, aproape am ajuns, incredibil. Crezi că vom avea un an de fericire? Sper că da. Ceva îmi spune că dacă vom ajunge teferi acolo, totul va fi bine pentru mine și pentru Richard. Profeția bătrânului se va adeveri. Aquenam, Aquelit, Aquelag. Aquenam, Aquelit, Aquelag. Aquenam, Aquelit, Aquelag. Aquenam, Aquelit, Aquelag. Albă ca zăpada. Sunt bine. E bine, nu-ți fă griji. Ce dezamăgire! Eram aproape! A venit până aici. Anul ei va fi plin de veselie și fericire. Milarca, inima mea bate cu putere. Ce s-a întâmplat? E adevărat, a avut dreptate. Nu sunt om, sunt un spirit. Trebuie să-ți accepti soarta. Acum știi sigur că nu ești om. Ai fost mereu rău, ca mine. Tu ești Jack? Nu, regret, sunt doar eu. Mă întreb ce s-a întâmplat cu el. Unde e? Ce irresponsabil e? Cine? Mă refeream la Jack. Richard l-a rugat să te protejeze în absența lui, dar el ce face? Nimic. Richard nu-l cunoaște pe Jack așa cum îl știu eu. Nu poți avea deloc încredere în el. Nu-ți face griji, vom avea noi grijă de tine. Albă ca zăpada, tu mă asculți? Desigur, sper că-ți place prăjitura pe care am făcut-o. Dacă așa simți, atunci nu o să-ți mai vorbesc niciodată. Adică nu-ți place prăjitura mea? Glumeam doar. N-ar trebui să-l critice pe Jack. Nu se poate.
E adevărat, sunt un spirit! Îmi place! Ce mai faci tu, spiritul meu confuz? Sunt vorbe goale. N-ai nicio dovadă că nu sunt om, ci spirit. Chiar ești încăpățânat, nu-i așa? Nu trebuie decât să-ți vezi urechile ascuțite. Ești o femeie rea. De ce aș băga în seamă ce spui tu? Ai tot dat din gură până acum. N-am văzut nicio dovadă. Eu cred că sunt om. Bietul nătâng. Prefer să fiu nătâng decât rău ca tine. Tu nu ai o viață proprie. Le distrugi fericirea altora pentru a-ți umple golul din inimă. Dar eu n-am de gând să-ți fac jocul. Nerod nerușinat, vino cu mine. Așadar, ce ai de spus? Acum nu-ți mai poți nega identitatea. Acum că ești de-al nostru, trebuie să-mi asculți ordinele. Lasă-mă în pace! Trebuie să recunosc. Ești mai chipeș cu urechile ascuțite. Dar am de gând să te tolerez o singură dată. Trebuie să-ți accepti soarta, băiete. Te invoc, spirit al oglinzii. Am încercat să te avertizez. Mulțumită ție am aflat adevărul despre mine însumi. Am o senzație de neliniște în privința lui Jack. Trebuia să se fi întors deja. Nu prea cred. În niciun caz nu cineva atât de irresponsabil cum e Jack. Jack nu e atât de rău pe cât crezi tu, voiosule. E adevărat că uneori e arogant și încăpățânat, dar... Trebuie să-și țină promisiunea făcută lui Richard. Sunt de acord cu tine. Nu-i stă în fire să plece atât de mult. Ar putea avea necazuri. Trebuie să recunosc că e ciudat. Nu s-a întors de atâta vreme. Mă bucur că sunteți de acord cu mine. De îndată ce vom termina masa, eu mă duc să-l caut. Mulțumesc frumos, șeful. Jack, unde ești? Arată-ne unde ești, Jack! Jack! Mulțumesc pentru avertisment, lăptic. Iuhu! Jack! Jack! Mă întreb de ce sunt atât de agitate animalele. Bună, albă ca zăpada! Jack, tu erai? Unde ai fost în tot acest timp? Ne-am făcut atâtea griji. Serios? Iartă-mă, îmi pare rău. Pari foarte ciudat. Nu mă băga în seamă. Ți-am adus niște flori. Ce flori frumoase, Jack! Sunt pentru mine? Bineînțeles. Pentru cine altcineva? La ce te gândești? La tine, la nimeni altcineva. Jack, pari un alt om. Țin mult la tine. Mă întrebam dacă și tu ții la mine.
Dacă sentimentele sunt reciproce, dacă e o dragoste neîmpărtășită. Nu-mi pasă de sentimentele tale pentru Richard, chiar dacă l-ai iubi. Sunt un om direct. Dacă îmi place cineva, nu vreau să ascund asta. Dar, Jack, eu... Să-ți intre bine în cap. Richard nu se mai întoarce niciodată. Dar de ce îmi spui asta? A fi cu mine e mai bine decât a fi cu cineva pe care nu o să-l ai oricum. Jack, ție nu-ți stă în fire să fii așa. Richard nu o să se mai întoarcă niciodată. Nu te cred. Vreau să afli că acum sunt de partea reginei. Jack, mă minți. Ce-am făcut cu florile alea pot să-ți fac și ție. Jack, fii iar cel care ai fost odată, te rog. Maturizează-te. Nu mai fi atât de naivă, albă ca zăpada. Vezi lucrurile numai așa cum ai vrea să fie. Mă calci pe nervi și nici nu știu de ce m-am complicat cu tine. N-am deloc nevoie de tine, mă auzi? Jack! Jack, care-i problema ta? Au venit prietenii mei. Știam eu de ce nu-mi place. Are ceva ciudat. Ce-a pățit oaia aia? E neliniștită pentru că simte o prezență ciudată. Asta nu contează acum. Trebuie să hotărâm ce să facem cu Jack. Rămâi aici împreună cu noi până vom lua o decizie. Desigur, nu-mi pasă. Faceți ce vreți. Intră, să mergem. Prea bine. Doamne, ce dezastru! Niciodată n-aș fi crezut că Jack e capabil să ne trădeze. Asta e problema, pădurarule. E și greu să te gândești la așa ceva. Dacă albă ca zăpadă ar fi luat florile, nici nu vreau să mă gândesc. Stați puțin. Ascultăm, ce ai de spus? Oița aia părea să-l iubească pe Jack. Înseamnă că nu-i nimic cu el. Ce vrei să spui mai exact? Spune odată. E imposibil să fie rău. Oița mea nu se apropie niciodată de oameni răi. Adevărat, ai punctat bine. E ciudat că s-a lăsat prins atât de ușor. Nu i-ar fi fost deloc greu să fugă de noi. V-ați gândit că regina i-ar fi putut spăla creierul? Contează doar că albă ca zăpada a trecut printr-un mare pericol. Da, e adevărat. Dacă asta face parte din complotul reginei, Jack ar putea fi o victimă. Cred că da. Va fi îngrozitor de greu să găsim o soluție. Albă ca zăpada, e posibil să nu te mai revăd niciodată. Dar îți voi păstra vie amintirea. Nerodule, cum de te-ai gândit să te îndrăgostești de ea? Relația dintre o fată și un spirit malefic n-ar merge. Bună dimineața, Jack, ți-e foame? Ți-am adus supa mâncăciosului, preferata ta. Nu-mi
vine să cred că am lăsat-o singură. Îmi fac griji pentru ea și nu pot scăpa de senzația asta. Ai răbdare, vom respecta dorințele albei ca zăpada. Șeful, și cum știm noi dacă putem avea încredere în el? Nu trebuie să avem încredere. Imediat ce spune o minciună, scăpăm de el. Dar nu poate fi rău. Oița mea le-a plăcut. Dacă nu mănânci acum, supa se va răci. Albă ca zăpada, am un secret îngrozitor. Eu sunt un spirit malefic. Nu mai glumi. Nu glumesc, e adevărat. Ce vrei să spui? Nu înțeleg de ce trebuie să te desconsideri mereu. E adevărat că ești arogant și încăpățânat uneori, dar în inima mea știu că nu ești rău. Chiar și animalele știu că ești bun. Atunci înseamnă că sunt un om rău cu o inimă bună. Nu mai glumi. Spune-mi acum adevărul. Ce îmi ascunzi, Jack? Spune. Nu te vei schimba niciodată. Tot naivă ești, albă ca zăpada. O să-ți arăt ceva care o să dovedească ce-am spus. Nu pot. Nu pot. Pleacă. Nu mai vreau să te văd. Să mergem. Hai. Ți-am spus să dispari, albă ca zăpada. Nu m-am făcut înțeles? De ce să dispar? Stop! Ce ai făcut cu albă ca zăpada? Știi ceva, amice? Ești o adevărată belea. Vrei necazuri? Calmați-vă, prieteni, să nu ne certăm. Dar noi vrem să te protejăm. Grăbiți-vă! Urmăriți-l, veterinarule! Protejați-o! Așa am să fac! Nu-mi place să recunosc, dar l-am pierdut. Albă ca zăpada, ți-am adus ceva. Poftim. Mulțumesc frumos, veterinarule. Vreau să-ți spun o întrebare. Tu ești convins că Jack ne-a trădat pe toți? Nu știu sigur. Știu că pare ciudat, dar nu pot să uit blândețea arătată tuturor animalelor. Ce se petrece? E nervoasă în ultimul timp și nu știu de ce. Nu se poate, nu se poate! Cremă antiriduri? Medicamente împotriva alunițelor? Pilule pentru albirea tenului? Remedii împotriva obezității? Cremă anticelulitică? Loțiune împotriva varicelor? Ceară pentru mustață? Când ai intrat? Nu mă mir deloc că ai luat o razna. Ce-o fi apucat-o? Trebuie să mai rezist puțin. Magia... Oglindă, oglinjoară, spune-mi ce vreau să știu. Unde-i albă ca zăpada? Arată-mi unde este.
Am vrut să o momesc cu Richard, dar nerodul mi-a scăpat din mână. Asta nu mai contează oricum. Trebuie să-mi concentrez eforturile să o prind pe Albă ca zăpada. Ca să mă enerveze mai mult, băgăcioșii ăia de pitici sunt tot cu ea. Nu mai am timp. Nu-i corect! Nu-i corect! Jack, am nevoie de tine. Trebuie să mă ajuți. Nu-ți va fi bine deloc dacă refuzi să asculți poruncile reginei tale. Știi că nu mă poți refuza. Aquelag, Aquelim, Aquelam, Aquelam. Nu, încetează! Aquelim, Aquelag. Aquelam, Aquelim, Aquelag. Aquelam, Aquelim, Aquelag. Uită-te la tine. Oriunde te-ai duce vei rămâne sclavul ordinelor mele. Adu-mi-o pe Albă ca zăpada. Cine era băiatul ăla? Îmi pare atât de familiar. Albă ca zăpada! Jack, de ce îmi faci asta? Unde mă duci? Răspunde-mi, Jack! Unde mă duci? Unde, te rog, Jack? Răspunde-mi! E calul lui Jack. Cred că au descălecat și au pornit-o pe jos. Să-i urmărim. Hei, oprește-te! Să mă opresc? De ce? Se petrece ceva ciudat. Cred că am intrat în pădurea tăcerii. Zău? Ai spus pădurea tăcerii? Vestita pădure în care cine intre nu mai iese? Din nefericire, acolo ne aflăm. Numai spiritele pădurii pot intra și ieși din ea după bunul plac. Am dat de belea. Ne vom rătăci pentru vecie? Jack, nu pot ține pasul cu tine. Poți merge mai încet? Jack! Să ne oprim aici. Jack, asculți ordinele mamei mele vitrege? Și dacă da? Dar de ce? Ce vrea? Eu tot cred în tine, Jack. Ești sigură, Albă ca zăpada? Ai uitat cumva că am încercat să te otrăvesc cu florile alea? Nu-i adevărat. Ți-am spus că sunt rău. Nu-i adevărat. Niciodată n-am crezut. Trezește-te, nu mai fi atât de naivă. Piticilor le va fi ușor să o găsească aici. Oh, oameni!
care știu secretele pădurii. Merg de parcă ne-ar căuta pe noi. Așa este. Cine e acolo? Uită-te în fața ta. Voi vorbeați? Da, zânele ciupercuță. Ce pălării de ciupercuțe ridicole! La ce secrete vă refereați, mă rog? Tu chiar nu știi? Cu mult timp în urmă, pădurea asta a fost bântuită de un spirit rău și de atunci oricine intră aici nu mai poate ieși. Oricine îndrăznește să intre în pădure se îmbolnăvește. Oare pidicoții ăia au pierit deja? Ce nerozi! Nu știau că pădurea e vrăjită? Cât despre mine, o să mă duc în pădure după albă ca zăpada. N-aș mai fi atât de obosită dacă n-aș fi îmbătrânit înainte de vreme. Dar asta nu mai contează. Important e acum doar planul meu. Încă vreo câteva ingrediente și voi avea ce doresc. Ce crezi că ar trebui să facem? Oh, e numai vina lui Jack. Cine-i Jack? Individul care nu a fost până acum un spirit rău. Rău? E adevărat că nu putem ieși de aici? Tocmai ți-am spus. Jack, calmează-te! Lasă-le în pace! Regina cea rea vrea să mă distrugă. O urăsc atât de mult. Vorbele ei încă îmi răsună în urechi. Mi se pare foarte distractiv că veți pieri ținându-vă de mână. Nu-mi pasă de mine. Trebuie să o protejez pe albă ca zăpada. Vino! Mă doare, Jack! Unde crede că se duce? Nu există cale de ieșire. Știu asta. De aici nu se iese. Jack, nu crezi că am mers destul? Aveau dreptate, nu există nicio ieșire. Vrei să pierim aici? Asta vrei? Albă ca zăpada, ești bine? Hei, albă ca zăpada. Jack, nu te-ai schimbat, nu e așa? Poftim? E în ordine, albă ca zăpada. Te scot eu de aici. Inima ta încă bate. Am eu grijă de tine. Cerule mare, e prințul nostru. Cred că ai dreptate. Am halucinații. Noi suntem prințe. Ești teafăr?
Ne bucurăm să te vedem, ești bine? Dar nu înțeleg. E normal să nu înțelegi. Ai părăsit pădurea cu niște oameni cu mult timp în urmă. Pădurea era amenințată de o forță malefică. Pentru a te salva, te-am dat în grija unui călător. Suntem atât de fericiți să vedem că ai crescut deja puternic și sănătos. Încă o dată, pădurea se consideră fericită. Lumina noastră s-a întors. E absurd. Să știi că nu glumesc. Dacă nu mă crezi, du-te la Salcie, te rog. Unde? E singura cale de ieșire din pădure. Intră în copac. Dar numai tu poți să intri. Vraja e numai pentru prințul pădurii. Dacă vei putea părăsi pădurea, asta va fi dovada identității tale. Asta e ieșirea. Dacă vei putea părăsi pădurea, asta va fi dovada identității tale. Cred că ar trebui să ne sfătuim cu cineva. A? A? Albă ca zăpada, a ieșit! A? Albă ca zăpada! Voiosule, bălăiosule, și ceilalți? A? E un miracol! Cum ai reușit să ieși din pădure? Poftim? Jack! Nu mai pomeni de individul ăla. Să plecăm acasă. Șeful și ceilalți ne așteaptă. Haide! Dar Jack! A? Cred că îl iubește pe Richard. Pare îngrijorată. Urmăriți escapadele și rivalitatea drăgăstoasă a fraților Lewis și Ren Stevens. Ren este legenda vie a școlii, cu rezultate excelente la învățătură, a cărei reputație lasă o umbră gigantică. Lewis este clownul școlii, ale cărui intenții bune o iau cu candoare pe cale greșită. Dar într-un fel sau altul, cei doi reușesc să rezolve problemele. Familia Stevens, în continuare pe canalul Kids Go.